Bun venit, dragi prieteni! În acest videoclip vom păși împreună în energia anului 2026. Un an al transformărilor profunde, al noilor începuturi și al clarității interioare. De ce? Pentru că 2026 este numărul 1, se reduce la un singur număr, 1, care de fapt este Soarele. Fiecare zodie va primi un mesaj special, o direcție și o vibrație care să vă ghideze spre cele mai bune decizii. Așadar, relaxați-vă, respirați adânc și haideți să descoperim împreună ce vă rezervă Universul în 2026. După cum vedeți aici, aveți harta, horoscopul pentru zodia voastră, RAC. Pe partea cealaltă aveți tranzitul planetelor care tranzitează lent. Celelalte planete, cum ar fi Marte, Venus, Mercur, le vom avea pe horoscopul lunar pe canal pentru fiecare semn zodiacal și pe site, linkul în descriere, aveți remedii practice pentru fiecare semn zodiacal bazat pe energiile planetare ale semnului zodiacal la pagina Remedii. Aici aveți de fapt datele ascendentului în RAC, care în engleză este Cancer. Deci ascendenții de pe 16 iulie până pe 16 august. Vă reamintesc că este vorba despre astrologie vedică. Dar pentru mulți dintre voi poate aveți luna în RAC sau soarele în RAC. În funcție de ascendent, știm din start cum stau planetele pe harta voastră. Jupiter, anul acesta, va fi exaltat în propria voastră zodie și începând de pe 1 iunie, când va intra în RAC, după care pe 31 octombrie va intra în Leu. Saturn va rămâne în Pești pentru că el stă de obicei într-un semn zodiacal 2 ani și jumătate, după care avem nodurile lunare. Nodul nord, Rahu, care va intra pe 25 noiembrie în Capricorn, și nodul sud, Ketu, care va intra la fel pe 25 noiembrie în RAC. Întotdeauna ei stau la o depărtare de 180 de grade. 7 case. Mișcarea celorlalte planete, după cum vedeți aici, aveți în casa a 6-a Marte. Marte de obicei stă 45 de zile într-un semn zodiacal, dar o retrogradare poate duce la 60 până la 180 de zile. Venus la rândul lui stă 23 sau 28 de zile, dar retrogradarea poate fi chiar și mai mare de 40 de zile. Mercur 23 până la 30 de zile și variază dacă e retrograd din nou. Soarele știți simplu că este un semn zodiacal, 30 de zile, și luna, bineînțeles, 2 zile și 25. De aceea vom face în detaliu în fiecare lună pentru că se va schimba tranzitul. Ce este anul 2025 pentru RAC? Provocări fizice și emoționale, pentru că voi sunteți guvernați de lună, emoție, dar și o creștere imensă. Posibil să fie oportunități din străinătate, descoperiri creative și succes academic care te așteaptă anul acesta, te favorizează mișcarea lui Jupiter. Cu siguranță va aduce multe turbulențe în ceea ce privește dinamica familială, sănătatea, precum și evenimente neașteptate. Abilitățile tale creative vor străluci și vei veni cu idei și concepte noi, uimitoare, care îți vor aduce faimă și îți vor stimula creșterea carierei. În plus, unii dintre voi să știți că veți face
conexiuni în străinătate cu persoane bine plasate și influente. Cu toate acestea, vei purta o povară emoțională și s-ar putea să experimentezi fluctuații ale stării de sănătate. Securitatea financiară este crucială în acest an. De ce? Îl aveți pe Ketu în casa a doua. Aici există șanse de înșelăciune, furt sau fraudă cu Rahu în casa a opta. În plus, ar trebui să te asiguri că nu accepți nicio oportunitate de a face bani ilegal. De asemenea, s-ar putea să fie nevoie să te muți departe de casă pentru a câștiga bani sau pentru a obține studii superioare. Până pe 5 decembrie 2026, poate apărea un stres legat de viața conjugală din cauza impactului combinat al lui Rahu și Ketu, pentru că își vor schimba, de fapt, semnele, după cum am spus. Ketu va intra în zodia ta și Rahu va fi în Capricorn. De aceea, va fi o fluctuație, să zicem, în viața de familie. Dar mai poate fi și o combinație a evenimentelor neașteptate ce țin de o avere. Ți se recomandă să conduci cu prudență și să eviți activitățile de aventură în acest an. Va trebui să îți păstrezi bunurile într-o bancă sau într-un loc sigur pentru a elimina orice risc de pierdere a proprietății. Înclinația ta spirituală se va intensifica cu Jupiter în casa a 12-a și îți aduce pace interioară. Legătura ta cu soțul, soția se va întări și vei petrece timp de calitate cu familia ta. S-ar putea să ai ocazia să te stabilești într-o țară străină și să începi un nou capitol al vieții tale, conform poziției lui Jupiter. Cu toate acestea, pot apărea potențiale probleme de sănătate legate de tine sau de familia ta. Deci trebuie să fii foarte atent la dieta ta și să fii atent la problemele legate de ficat, deoarece Jupiter are un impact asupra sănătății tale și cheltuielilor tale până pe 2 iunie 2026 și Jupiter de obicei ne arată starea ficatului. De asemenea, este recomandabil să-ți menții sănătatea sub forma mișcării în fiecare zi. Deci, fă-ți o rutină din asta. Vei fi perseverent, dedicat în a merge către studii superioare. Pentru cei care sunteți interesați, te vei dedica poate foarte mult la ore întregi de studii. S-ar putea să fie nevoie să călătorești pe distanțe lungi pentru a-ți îndeplini aspirațiile academice. Vei simți nevoia să oferi ajutor celor defavorizați și vei fi loial și grijuliu față de partenerul tău de viață. Cu toate acestea, să știți că influența lui Saturn asupra relațiilor tale te-ar putea distanța de tatăl și frații tăi. Sau există aici o problemă care te distanțează de familie. Prin urmare, pentru a menține armonia domestică, ar trebui să evitați certurile cu membrii familiei și să încerci să nu fii prea critic față de opiniile lor. Acest an te va transforma și va aduce atât provocări, dar și creștere. Se recomandă, deci, conduceți cu prudență,
o dietă echilibrată, exerciții fizice regulate pentru a preveni orice adversități legate de sănătatea și bunăstarea voastră generală. Te așteaptă oportunități străine interesante și studii superioare, iar unii dintre voi poate că reveniți într-un loc în care ați mai fost cândva în străinătate și pentru simplu fapt că doriți să vă stabiliți acolo. Pentru că voi cunoașteți acel loc. Deci, pentru unii dintre voi, pur și simplu, veți lua o decizie majoră. Este ca și cum ați vinde totul și a vă muta într-o altă țară. Unde ați mai fost cândva? Poate ați stat acolo 7 ani, să zicem. Pentru că 7 ani sunt Ketu, este o energie dintr-o viață anterioară și vă recheamă acel pământ pentru unii dintre voi. Pot exista unele întârzieri în planurile tale de călătorie sau în procesele generale legate de muncă, mai ales la începutul anului, pentru că toate planetele sunt în casa a 6-a. Deci pentru mulți dintre voi să știți că veți atrage beneficii dintr-o țară străină sau oportunități de angajare în străinătate înainte de iunie. Odată ce Jupiter va fi exaltat pe 2 iunie, te va ajuta să-ți îmbunătățești abilitățile, să-ți sporești încrederea și, bineînțeles, să-ți susții norocul. Vei câștiga recunoaștere și sprijin la locul de muncă, iar afacerile tale vor deveni profitabile. De asemenea, vei merge în călătorii legate de muncă care te vor ajuta să-ți îmbunătățești rețeaua de contacte. Nu uitați că voi sunteți guvernați de lună și cu cât circulați mai mult drumuri scurte cu mașina, vă îmbunătățește situația financiară și contactele. Unii dintre voi ar putea fi de asemenea luați în considerare pentru roluri de conducere în ultimile 2 luni, când Jupiter îți va binecuvânta cariera cu al 9-lea aspect al său. Ar putea exista un mic stres financiar sau o schimbare bruscă de carieră din cauza lui Rahu și Ketu. Jupiter fiind din nou aici în Rac, al 9-lea aspect ar fi aici. Și atunci va fi ceva extraordinar de bun spre sfârșitul anului. Încearcă să-ți îmbunătățești abilitățile, terminând ceva ce ai început. Explorează oportunități de carieră în străinătate și urmărește clienți străini. Faceți o planificare financiară atentă, evitați să luați decizii pripite și să cheltuiți prea mult. Ar trebui să devii un pic mai disciplinat și rămâi consecvent în eforturile tale. Perioada iunie-octombrie va atrage recunoaștere la locul de muncă, sporindu-ți valoarea pe piață. Cu toate acestea, cu siguranță vor exista turbulențe legate de carieră și evenimente bruște în perioada martie-aprilie. De ce? Pentru că îl aveți pe Rahu în casa 8-a și aici sunt răsturnările de situație. Nu e neapărat ceva care se termină, ci este pur și simplu o răsturnare de situație, dar întotdeauna să vă gândiți că este pentru ceva mai bun în viața voastră. Deci aceste suișuri, coborâșuri bruște în carieră, finanțe, vor fi în acest an. Cheltuielile voastre vor crește, veți tinde să cheltuiți pe confort și lux. Sănătatea voastră poate fluctua din cauza carierei sau ar putea exista cheltuieli legate de sănătate cu Jupiter în casa 12-a. Cu toate acestea, orice tranzacții externe pe care le faceți în această perioadă vor aduce beneficii financiare și abundență. Va trebui să ai încredere în tine pentru a primi acel impuls după mijlocul anului. Pentru că Jupiter
devine exaltat în casa voastră și vei atrage noi parteneriate și oportunități de afaceri. Unii dintre voi veți începe de asemenea un venit suplimentar. În ultimile 2 luni ale acestui an 2026 veți primi recompense pentru munca asiduă și disciplina voastră. Veți crea noi active, iar banii vechi pe care i-ați împrumutat altora vi se vor întoarce. S-ar putea să vă simțiți tentați să vă asumați riscuri speculative, ceea ce poate aduce anumite suișuri și coborâșuri în economiile voastre. Trebuie să vă concentrați pe crearea unui buget și să primiți ajutor de la un consultant financiar pentru a vă asigura securitatea financiară și beneficiile investițiilor. De ce o spun? În momentul în care voi datorați bani cuiva, acolo unde datorați bani, nu vine cu energie bună dacă voi nu restituiți banii respectivi. Aveți grijă să restituiți banii respectivi și încercați să dați tot ceea ce aveți ca datorie marțea și mai ales la ora lui Marte, pentru a pleca repede și pentru a plăti cu ușurință. Dar ceea ce îți spune mai mult este să nu faci și alte datorii, mai ales la începutul anului, cu toate planetele în casa 6. Îți spune din contră, ștergeți datoriile și nu mai faci cheltuieli impulsive în primele luni ale anului. Eviți să împrumuți sume mari de bani altora, bineînțeles dacă le ai. Nu lua decizii pripite legate de investiții. Fii atent și diversifică-ți investițiile pentru a reduce riscurile. Concentrează-te pe economii și structurează-ți finanțele anul acesta dacă vrei să ai ceva pus deoparte. Vei atrage noi fluxuri de venit, câștiguri financiare în jurul lunilor iunie și iulie. Averea ta va rămâne constantă și vei dobândi noi oportunități în ultimile 2 luni. Cu toate acestea, cheltuielile tale pot crește și s-ar putea să iei decizii riscante între ianuarie și mai. Deci încearcă pe cât posibil să nu mai faci alte cheltuieli în 2026. Bineînțeles că mai în detaliu veți avea pentru fiecare lună. La final, vă doresc din suflet ca anul 2026 să vă aducă liniște, împlinire și puterea de a transforma orice vis în realitate, să aveți parte de sănătate, de oameni buni în jurul vostru, de oportunități noi și curajul de a merge pe drumul vostru autentic. Fie ca acest an să fie plin de lumină, inspirație și momente care să vă bucure inima. La mulți ani și un 2026 minunat!